Bună seara, urmăriți Politică cu Natalia Morari. Potrivit unor experți, Republica Moldova este în prag de default, ce e drept nu extern, ci intern. În doar 2 luni, Guvernul Republicii Moldova s-ar putea lovi de incapacitatea de plăți sociale. Ce înseamnă acest lucru pentru fiecare dintre noi și ce trebuie de făcut cât de urgent posibil? Despre aceasta discutăm cu invitații mei de astăzi. Îi salut în studio pe Dumitru Bragheș, fost prim-ministru al Republicii Moldova. Bună seara, bine ați venit. Victor Parlikov, expert IDIS Viitorul. Bună seara, bine ați venit. Bună seara, bine Viorel Gârbu, expert economic. Bună seara, bine ați venit la Politică. Și Alexandru Moravski, fost ministru al finanțelor. Bună seara, bine ați venit. Economice. Al economiei. Eu cer scuze, domnule Moravski, eu cer scuze. Din mult n-ați fost la noi, vedeți? Să urmărim reportajul pentru început. Ne așteaptă zile foarte grele, de aceea vedeți că și liderii de partide fac tot mai des declarații că se conturează și este necesară în viitorul apropiat o alianță pro-europeană. Dacă nu va fi această alianță, cred că ne paște alegeri anticipate, schimbarea guvernării și falimentul total al Republicii Moldova. Situația e clară, impactul și intern, deci lipsa de posibilități de a efectua diferite achitări reciproce, dar și ceea ce cel mai grozav este defaultul țării. Orice sursă care nu a ajuns în Republica Moldova va avea impact negativ pentru Republica Moldova și pentru economie, dacă să fim corecți ca abordare profesională. Însă eu am spus că nu este în ultima instanță Republica Moldova că nu se va descurca. Se va descurca și fără aceste resurse financiare. Declarațiile vin după ce ieri directorul de țară pentru Moldova al Băncii Mondiale, Alex Kremer, a anunțat că țara noastră ar putea să nu mai primească ajutorul bugetar de 45 de milioane de dolari. Și asta pentru că instituția nu poate oferi un suport atât de mare în lipsa unor acțiuni decisive din partea autorităților în reformarea sectorului bancar. Oficialul a mai recomandat lichidarea celor 3 bănci cu probleme. Potrivit lui, orice încercare de a naționaliza sau recapitaliza Banca de Economie ar spori costul direct pentru bugetul public. Este o poziție strict ca abordare economică, din punctul meu de vedere este una corectă, dar din punct de vedere politic s-a decis să fie naționalizată. Respectiv urmează să examinăm minuțios procedura de naționalizare. Amintim că săptămâna trecută liderii PLDM și PD au propus naționalizarea BEM pentru a soluționa criza din sistemul bancar. Domnule Moravski, ca să fiu corectă până la capăt, fost vicepremier. Domnule Bragheș, dar să începem cu dumneavoastră. Ați fost prim-ministru și în timpuri grele, când se spunea că salariile se dădeau cu caloș. Ce înseamnă incapacitate de plăți sociale? Vă rog să ne povestiți. Bine, eu în primul rând consider că situația nu este chiar așa de gravă cum câteodată este declarată și mai mult ca atât. Deci apar câteodată unele declarații care creează mai multă panică în societate decât o situație reală. Da, situația este dificilă, da, sunt preconizate niște resurse financiare care posibil deja nu o să vină până la sfârșitul anului sau putem presupune că nu o să vină până la sfârșitul anului, dar asta deloc nu înseamnă că guvernul, statul nu își va onora plățile respective, fiindcă plățile sociale, noi vorbim de plățile sociale în primul rând, fiindcă în primul rând în buget sunt preconizați și alte cheltuieli care pot fi reduse, investiționale, care nu este un lucru bun, nu este un lucru favorabil Republicii Moldova, dar ele pot fi diminuate pentru a balanța bugetul, pentru a aduce bugetul într-o stare normală și pentru a avea capacitate de plată a acelor promisiuni și a acelor obligațiuni pe care le are statul Republica Moldova. Din acest punct de vedere, eu cred dar, că... domnul Bragheș, eu înțeleg când experții sau unii politicieni fac declarații năstrușnice, bineînțeles, având anumite interese politice, dar când deja a fost prim-ministru Kiril Gaburici ieșe în fața presiei și spune că în timpul apropiat Republica Moldova ar putea să se apropie de prag de incapacități sociale. Asta ar trebui să o luăm serios sau nu? Deci, el încearcă să provoace panică în societate sau el spune lucrurilor pe nume? Deci, în opinia mea, deci declarația că ar putea și declarația că va ajunge în asemenea situație sunt două lucruri diferite. Bineînțeles că ar putea, dacă nu o să fie întreprinse niște acțiuni care pot fi întreprinse de către Parlament și Guvern în aceste situații. Fiindcă din cifre care le vedem în orice caz, că le-am primit, le-am citit și eu, nu am deci, surse de informare speciale sau secrete. Deci, la moment, bugetul asigurărilor sociale deci, nu are o incapacitate de plată, deci poate încă achita
acele plăți care trebuie să fie achitate la moment. Să nu uităm că bugetul Republicii Moldova, ca regulă, se formează în a doua jumătate a anului, nu în prima. Întotdeauna lunile mai, iunie, aprilie sunt luni grele, sunt luni unde veniturile bugetului sunt mult mai mici ca în celelalte luni și atunci, din acest punct de vedere, bineînțeles că putem preconiza că în următorul timp, în a doua jumătate a anului, deci posibil se vor mări și veniturile bugetul național și din acest punct de vedere, eu repet încă o dată, da, există o asemenea pericol. Eu sunt conștient că o asemenea situație noi putem să ajungem într-o asemenea situație. Numai că totul depinde de guvern, de parlament. Ei sunt cei Acum care guvern avem. Ei sunt cei care pot să mânuiască, să dirigeze procesele așa ca să nu ajungem într-o asemenea situație. Chiar cu lipsa unor resurse financiare internaționale. Dar acum guvern avem. Bine, nu avem acum guvern, iarăși este sarcina Parlamentului ca să formeze, să numească un prim-ministru, să înainteze candidaturul unui prim-ministru, să formeze într-un timp cât mai scurt acest guvern și să pornească guvernul la lucru. Domnul Moravski, cât e de ușor de ieșit din situația în care statul se ciocnește cu probleme de incapacitate de plăți sociale? Eu nu pot spune că noi eu sunt de acord cu domnul Bragheș că în principiu noi nu putem vorbi despre intrare în faza incapacității de plată. Și toți declarații care fac că Moldova este foarte aproape de default și așa mai departe. În primul rând, eu cred că nu putem vorbi despre incapacitatea de servi datorii externe. Da, despre acest lucru a vorbit și fostul ministru al finanțelor, așa mai departe. De aceea cuvântul default în așa fel chiar nu poate fi aplicat la situația dată. Asta e una. A doilea, în ce privește plățile sociale și bugetare. Da, desigur, noi trebuie să înțelegem un lucru. Când este vorba despre stăparea finanțării din partea FMI și din partea Băncii Mondiale, este vorba despre susținerea Fondul Monetar, asta rezervele valutare Băncii Naționale, care la momentul dat nu sunt critice. Stăparea finanțării din partea Băncii Mondiale este vorba despre stăparea finanțării legată cu suportul bugetar. Și asta nu înseamnă că toate alte proiectele și toate alte sursele financiare din partea donatorii care sunt direcționate spre implementarea proiectelor concrete, de exemplu, reparația drumurilor, aprovizionarea cu apă și canalizarea, berdul, crearea sistemei de eficiență energetică vor fi Dar acest stăpate. suport bugetar, apropo, poate fi preconizat inclusiv pentru plăți sociale. Guvernul are tot dreptul să cheltuie acești bani așa cum consideră mai corect. Diferite forme. De exemplu, poate fi direcționat, de exemplu, suportul era, de exemplu, în 2010 a fost suportul bugetar din partea Guvernului Marii Britanii. Direct pentru linie bugetară legată cu finanțarea proiectului dezvoltării regionale. Asta nu înseamnă. Indirect poate fi folosită pentru plată, pentru că oamenii lucrează, implementează proiecte și ei primesc salariul. Dar sunt pur și simplu susținerea bugetului pentru acoperirea deficitului bugetar. Aici guvernul este liber. Din moment când banii au intrat în țară, asta pur și simplu adaos la buget. Da, aici poate fi create probleme, dar noi 100% buget nu folosește pentru plata salariului, sunt alte cheltuieli. Și de aceea, operativ, Ministerul Finanțelor trebuie să revadă cheltuieli și la momentul dat, în altă parte. Plățile legate cu salarii, cu indemnizații, trebuie să fie protejate. Ei nu trebuie să fie măsurate și asta e posibil. Desigur, aici situația politică e mai dură că nu avem guvernul și de aceea, de exemplu, procedura rectificării bugetului, care nu este așa de strașnic, pentru că noi fiecare an noi avem la mijlocul anului și la sfârșitul anului rectificarea bugetului. Pentru plan una, dar realitatea asta e alta. La momentul dat, procedura asta este stăpată, pentru că președintele nu poate iniția rectificarea bugetului, guvernul nu este în stare, dar noi avem și foarte mult depinde cât repede va fi format guvernul nou. Dacă în 1-2 luni va fi format guvernul, deci... Dar fără guvern, Parlamentul poate să facă acest lucru? Poate, dar ținând cont de fapt că situația în Parlament, eu nu cred că Parlamentul... Eu ce scuze, îmi pare că nu Sau poate. Nu poate, fiindcă orice modificare a bugetului fără avizul guvernului nu poate fi aplicată. Și atunci, în cazul dat, guvernul nu este în capacitate de a aproba legi de asemenea caracter. Dar guvernul interimar poate aviza. Aviz nu poate... Nu poate. Aviz poate, da. Deci el poate da aviz, el nu poate iniția proiecte, dar el poate da aviz.
Domnul Parlecov, eu vreau să-l citesc pe Vyacheslav Negruță și să vă întreb totuși care scenariu vă este mai aproape, ceea ce au descris domnii Muravski și Braghiș sau domnul Negruță. Vyacheslav Negruță ieri a postat pe blogul său un text întreg despre această criză în care spune: Republica Moldova însă nu are risc de a default extern. Da, pe plan extern, dar are un risc sporit și major referitor la onorarea plăților interne în 2015 și în următorii ani. Asta se datorează aventurismului politic din ultima perioadă, în aprobarea de bugete dezechilibrate, umflate și exagerate cu promisiuni și obligațiuni, deseori fără acoperire financiară reală, precum și problemelor legate de așteptările exagerate de la reforme care nici măcar n-au început. Care ipoteză vă este mai aproape? În primul rând, astea două lucruri, ceea ce a spus și domnul Negruț și ceea ce au spus prezenții în studio, nu se contrazic 100%. Toți au spus că defaultul extern, cel puțin pentru moment, nu este risc major. Dacă vorbim de onorarea plăților sau rectificarea bugetului, el acum deja se rectifică, spunem așa, de facto. De iure nu, dar de facto da, pentru că atunci când vorbim de executarea bugetului, deja banii care în buget erau preconizați pentru anumite cheltuieli și pentru anumite proiecte investiționale, deja nu sunt aceste proiecte finanțate, deja acești bani sunt redirecționați spre plata obligațiunilor sociale. Aici toată chestia e de prognoză, dar prognozele vă dați seama că se pot varia în funcție de punctul de vedere, așa, de cum spun englezii, well, you stand depends on where you sit. Acum, ceea ce îi cert că Republica Moldova a avut practica asta păguboasă și anterior de a aproba bugete dezechilibrate, în special în perioade preelectorale. Noi acum, din anul 2009, noi suntem în perioade electorale practic continue. Deci, eu cred că clasa politică care este astăzi la guvernare, bun, poate cu excepția domnului Negruț, care într-adevăr a venit într-o perioadă de criză și a reușit să echilibreze situația în perioada aceea de criză, așa? Ceilalți lucrează doar în perioade electorale și doar pe bugete electorale, ei nu sunt deprinși, n-au reflexul de efecte pe termen lung a bugetelor dezechilibrate și eu cred că acum începe a veni nota de plată. Pentru toate... Deci crezi că se încep timpuri grele? Eu sunt sigur că se încep timpuri grele. În primul rând, uitați-vă ce se întâmplă cu economia, deși în statistică noi avem creștere economică și dacă poate cumva noi să atingem subiectul ăsta pe parcursul emisiunii. Pe neașteptate. Deci toată lumea spune că e rău, brusc vedem că a crescut economia cu 4,5%. Da, în statistică e creștere economică. E bine că măcar acolo. Și deci, pe de o parte, toată lumea vede că situația pe plan economic e una precară, obligațiile au fost umflate, veniturile nu vin să acopere obligațiile asumate și sunt câteva soluții. Bun, noi cred că nu vreau să monopolizez timpul, cred că să le discutăm pe parcursul emisiunii. Imediat, default extern nu, default intern la obligații sociale depinde de, într-adevăr, timpul de reacție. Timpul de reacție acum depinde mai mult de Parlament, mai puțin de Guvern. Guvernul, în mod normal, ar putea da aviz, dar eu nu văd o majoritate parlamentară care să poată să asume actul de guvernare și rectificarea acestui buget și îl asume. Am înțeles. Domnul Gârbu, cât de serioasă este situația? Situația, într-adevăr, este foarte serioasă. Vedem cât de delicat este contextul în care, exterior în care ne aflăm noi în prezent. Economia se resimte, se simțea foarte prost până acum, într-un context în care, iarăși, economia Republicii Moldova nu s-a descurcat niciodată foarte bine. Deci noi, în permanență, ne-am aflat în situație de criză și atunci, mai devreme, să mă târziu, probleme acestea urmează să iasă la suprafață. Deci, în fundal negativ, dar sunt evoluții rapide care iau loc în perioada scurtă de timp, iarăși foarte negative. Avem reacția donatorilor, avem acea criză bancară, sigur că acesta nu poate să treacă cu vedere. Totuși, dacă e să facem, bine, vorbim despre default intern, aici, în teorie, guvernul niciodată nu poate să dea default în moneda proprie. Guvernul mereu dă default în moneda străină. Și atunci, bine, ce să înțelegem noi prin default? Bani vor fi, dar cât valorează leul? Valoarea leul nu va valora nimic, bine, dar aici e consecință. Deci, prin deprecieri monedei naționale, prin scăderea puterii de cumpărare, guvernul va masca toate aceste carențe pe care le-a admis până acum. Pensiile
salariile se În vor da, lei se dar vor cu plăti. inflația, Poate vor crește, poate vor crește, cine știe, guvernul prin măsuri populiste, așa cum este și naționalizarea băncii de economii, poate va veni și prin, deci fiind într-adevăr acea context electoral și mai departe, poate guvernul va mări chiar pensii, cine știe. Dar în final, totuși, într-o expresie deci exprimată în valută forte sau exprimată ca putere de cumpărare, moneda națională este în cădere și noi înregistrăm o scădere continuă. Totuși, dacă să ne uităm la cifrele pe primele 4 luni, observăm că datele nu sunt chiar atât de rele. Noi aveam o creștere a veniturilor față de anul trecut pe primele 4 luni de 12%. Deci o creștere, bine, nominală. Aveam asta o creștere, în lei? Sau... lei. Dar dacă îi să raportăm la cursul euro și... Euro căzut. Deci este o creștere reală sau... Nu, bine, creșterea e și reală, e și nominală, dar puterea de cumpărare, bine, e în scădere. Iarăși exprimat în dolari și în euro, bine, leu a scăzut față de dolar 17% față de la începutul anului, deci în ianuarie. Dar totuși, dacă ne uităm la cifre, fiindcă oamenii atestă totuși banii care ajung, care primesc pe mână. Și dacă vorbim iarăși de același default intern, el tehnic poate fi evitat. Ce înseamnă lucrul acesta pentru noi? Înseamnă scăderea puterii de cumpărare. Asta e deja un pic altă realitate, bine, realitate care ne caracterizează de perioadă lungă de timp. Și iarăși în buget noi testăm faptul că la partea de venituri, guvernul are un deficit pe primele 4 luni micuț, de vreo sub 200 de milioane de lei. El a fost planificat de 4,2 miliarde de lei deficit pe primele 4 luni, dar deficitul real e de sub 200 de milioane. Dar asta înseamnă că la partea de cheltuieli bugetul este executat în mărime de 79%. Totuși, dacă ne uităm la structura părții de cheltuieli, testăm faptul că guvernul aproape 100% a executat partea de tot ce ține comportamentul social, medicină și asistență socială, ele sunt executate aproape 100% și de servicii de datorii interne și externe executate 100%. Astea sunt 3 componente care sunt executate peste 90%, deci aproape în mărimea maximă. Restul componentelor sunt executate, sunt unele cu 40%, mediul înconjurător, educație, alte domenii care sunt executate într-o pondere mai mică, bine, ca consecință faptului că avem acel deficit enorm și, bine, dacă Banca Mondială își retrage fondurile, aici contextul, într-adevăr, poate să evolueze foarte urât pe perioada următoare, fiindcă Moldova speră destul de mult. Vedem în partea de venit a bugetului, noi avem 2,7 miliarde de lei granturi externe. Dacă nu avem un acord în contextul cu criza cu cele bănci comerciale și nu avem acord cu Fondul Monetar, Banca Mondială deja pleacă, atunci ne putem întreba cum o să se execute partea de venituri. Dar guvernul din acel deficit de 4,5 are planificat 3,5 să fie acoperit din granturi și credite atrase suplimentare. Dacă nici cele care există nu se realizează. În ce stare se află, de fapt, Republica Moldova dacă aproape toate veniturile noastre sunt preconizate din granturi? Nu stați un pic. În parte de venit din 35 de miliarde cât e bugetul de stat anul curent, 2,7 din 35 de miliarde, nu tot. Dar 3,5 miliarde din 4,5 deficit. Deficitul aproape în totalitate se planifică să fie acoperit din granturi, să fie atrase de peste hotare. Aici cu deficitul, într-adevăr. De aici Ministerul Finanțelor a impresia că, pur și simplu, a găsit soluția cea mai ieftină. N-a venit cu privatizări, cu soluții mai dificile, cumva să le argumentezi. Și atunci, până a zis că noi să tragem cumva surse prin acorduri cu donatorii, să avem susținerea donatorilor. Deci asta a fost o argumentare foarte simplă, cred că ușoară pentru Ministerul. Noi am vrut doar un singur moment. Noi încercăm să comparăm deci salariile în valute forte. Cred că mai corect ar fi să comparăm salariile anul trecut în funcție de inflație și nu de cursul valutei față de valute naționale, din simplu motiv că, de fapt, încă nu avem acele majorări care presupun că se vor produce majorări de tarife. Majorări de tarife se așteaptă. Deci la majorări de tarife la diferite resurse energetice și atunci eu cred că o să populația o să simte mai dureros, mai greu toate aceste lucruri. La moment, inflația anul acesta este cât de cât în limitele care erau preconizate, inclusiv atunci când s-a elaborat bugetul pentru anul 2015 și din acest punct de vedere populația încă nu simte, deci nu ar trebui să simtă, hai așa să spunem. Deci toate aceste cum spun? Bine, nu, știți cum, putem să vorbim efecte. Putem să vorbim ușor că populația n-ar trebui să simte, dar acei care stau la chirie și primesc salariul de 4-5 mii de lei și din care 3.500, anul trecut plăteau 2.500, dar acum 3.500 de lei pentru chirie, ei simt
Da, Foarte tare de această... aceea și zic că noi vorbim acum, în general vorbim de cetățenii Republicii Moldova. Așa putem să luăm un pensionar care o să fie în general situația, nici mie cele nu o să aibă și așa mai departe. Adică când vorbim de diferite categorii, dacă să luăm să analizăm straturile sociale, atunci e clar că situația o să fie foarte dificilă. E posibil acum de făcut ceva urgent în așa fel ca majoritatea oamenilor nici să nu simtă această scădere a puterii leului sau deja nu mai avem timp? Tarifele vor fi majorate. Acest lucru este deja evident, toată lumea știe. Pur și simplu țineau să nu facă acest lucru în ajun de alegeri locale. Era clar. Vor fi majorate tarifele. Problema nu e când ajung sau nu în ajun. Problema este că agenții economici respectiv, nici Moldova Gaz, nici Fenosa, nici Red Nord, Nord-Vest, nu vor supraviețui. Vor ajunge în faliment deci și atunci... Ei vor majora tarifele. Oamenii vor rămâne cu salariile pe care le au acum. E posibil în acest timp scurt care a rămas de făcut ceva ca oamenii să nu simtă această lovitură care vine, domnule Moravski? Nu, când noi vorbim cu oamenii în general, cineva în orice caz va simți și cineva nu. Și mai mult ca atât, noi trebuie să înțelegem că practic noi avem două țări. O țară care trăiește pe banii care vin de peste hotare. În lei? În valută forță și care schimbă conform și este o altă parte populație care trăiește acum și primește salariul în lei și pensii în lei și pentru cei care pot merge după prețul pentru că este valută forță și rata de schimb și este altă parte care o să sufere în situația dată. Sunt niște lucruri, eu țin minte, în 99, aici iarăși că nu există guvern la momentul dat și foarte mult depinde cât repede va fi rezolvată problema politică. Pentru că în 99, de exemplu, când noi am început în criză, era conform decretului președinte, la momentul aceea a fost decretul secret, a fost creat un comitet cu polnămocii, spunem așa, extra, și Surza, Arapu, eu și Tălmaș. Gata, și noi am rezolvat problemele social-economice și multe lucruri care nici guvernul n-a fost implicat. Dar ce ați făcut? Nu ce am făcut, ce am făcut. Ce trebuia de făcut în situația respectivă. Din 99, asta e problema constă în faptul pentru mine că... Pentru că a existat o dorință. Acum... Natalia, pentru mine problema cea mai mare că criza asta, dacă noi vorbim acum, a fost creată nu datorită influenței externe, nu datorită factori externi, dar datorită greșeli și politici interne. În 3-4 ani de zile a fost creată problema cu mâinile proprii. Asta e problema cea mai principală. Dar care au fost principalele greșeli potrivit dumneavoastră? Majoritatea greșeli ei nu sunt în domeniul economic. Pentru că dacă luăm politica economică, în multe cazuri era... Bine, sistemul bancar. Sectorul bancar, da. Dar chiar sectorul bancar, tot ce s-a întâmplat în sectorul bancar, asta nu e problema economică, asta e problema corupției, asta e problema legalității și așa mai departe. Asta e altă problemă, că acum reacția băncii naționale creează mai multe probleme, pentru că problema corupție care ei vor rezolva prin mecanismele pur și simplu monetare, creează probleme pentru sectorul real. Mai mult ca atât, până acum, eu nu știu, pentru că până acum n-a fost nicio explicație de ce a avut nevoie să intervină în administrația specială pentru 3 bănci care au rezultatele pozitive. Supraveghere specială. Supraveghere speciale pentru 3 bănci care practic arată și așa, fără explicație, asta tot creează problemele pentru bancă, pentru sectorul bancar. Asta e problema, că prin mecanismele date... Și pentru țară în general, că apare o instabilitate, un miros de instabilitate. A treilea, când vorbim despre lichidarea 3 bănci sau naționalizarea. Nu, cu naționalizarea mai clar, că asta nu rezolvă problema, asta numai rămâne ușa deschide pentru... Rămâne ceva că de mulți care a existat toți anii ăștia. Până acum, nici Banca Națională, nici guvern n-a explicat populației ce subînțelege sub lichidarea băncii de economie. Și toată țara stă că lichidare. Eu să pierd tot, să pierd banii, dar asta e tot sectorul bugetar. Parcă noi avem ceva din asta. Acolo sunt câteva miliarde de depozite. Da? Bine, dumneavoastră a spus că situația în care noi ne aflăm astăzi este rezultatul acelor greșeli interne care s-au făcut în ultimii ani. Domnul Barlikov, care au fost principalele greșeli?
Nu, în primul rând, dacă vorbim să înțelegem ce trebuie de făcut. contextul, nu, sunt mai multe chestii interconexe, nu sunt chiar așa directe, că dacă nu faci ce ai făcut, deodată situația se îndreaptă și ajungi la punctul zero de unde ai pornit. Nu e chiar așa. În primul rând, dacă vorbim strict de subiectul de deficit bugetar și un buget irealist și dezechilibrat, asta a fost, s-a început într-adevăr în anul 2013 cu deci modificările la buget și se pregăteau de campanie electorală din 2014, așa? Și acolo s-a dezechilibrat clar, s-au umflat veniturile, s-au umflat cheltuielile, veniturile nu s-au putut realiza, a început a apare la sfârșitul anului deficitul de casă deja la Ministerul de Finanțe, deja asta tot nu e, deci cum ar fi o noutate, așa ceva nu era. După asta, în 2014, au continuat exact aceeași practică, alegeri, înflăm cheltuielile, pe acasă ne vină și granturi, vreo 3 miliarde de lei, numai că între timp noi, iarăși, nu semnăm acordul cu fondul. Toată lumea cunoaște că fondul este hârtie de turnisol de care se conduc absolut toți inclusiv donatorii, europenii? Inclusiv, nu, de aceia care dau granturi, ei poate să uite mai puțin, dar toți care vin cu proiecte comerciale de investiții, ei pur și simplu deci refuză și discuțiile. Inclusiv acum, din câte văd eu, deja și granturile se încep, știți, pentru că deja acolo e problema, a apărut sistemul bancar, nu atât acordul cu FMI-ul, cât a apărut, stați un pic, noi dăm banii, dar nu care e certitudine că banii ăștia să ajungă la destinații. Așa, și nu vor fi deturnați prin sistemul bancar. Și atunci, noi avem o situație în care ani de zile bugetul ăsta cineva l-a dezechilibrat, deci cineva, deci guvernarea actuală, așa, și atunci nu știu de ce se consideră că legile fizicii funcționează, dar legile economiei, ele sunt opționale, nu funcționează. Întrebarea ta, când ai spus că ce se poate de făcut acum poate fi evitat, asta e ca și cum în fizică ai spune, dar dacă eu sar la etajul nou, eu pot să evit impactul. Deci vreți să spuneți că noi acum suntem în stare de sărit doar de la etajul nou? Noi deja zburăm de la etajul nou, putem să evităm impactul sau nu? Unde ne vom opri între care etaj? Discutăm după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți cu noi. Noi am revenit în studio, domnul Parlikov spunea că noi suntem în liberă cădere de la etajul nou. Unde ne oprim? La nivel de subsol sau totuși? Asta, mă rog, ca paralel. Deci legile economiei funcționează exact la fel cum funcționează legile fizice. Nu poți dintr-o economie în permanență să scoți, să creezi deficite și în sfârșit să ai creștere economică, buget echilibrat sau onorarea tuturor plăților. Într-un final te confrunți cu realitatea pe care a vorbit colegul domnul Gârbu. Deci, ești nevoit pentru a-ți asigura plățile pe intern să emiți monedă națională, acoperirea ei cu monedă externă îi în limitele rezervelor, la asta conduce la deprecierea monedei. Avem un exemplu Grecia. Exact. Și ce să discutăm? Da, ce să discutăm? Cum? Acolo e măcar monedă națională? Nu. Dar deci măcar factorul ăsta de amortizare nu funcționează. Exact. Dar ca soluție, singura soluție, în lei, toți lei vor primi și vor putea cumpăra ei de lei ăștia. Asta e deja cu totul altă întrebare. Domnul Rasche, poți despre acea comisie secretă din care au făcut parte dumneavoastră, domnul Sturza, domnul Talmaci și domnul Arapu. Haideți să admitem că acum apare această voință politică de a mai crea o comisie secretă care va avea mână liberă la orice. Să redreseze situația, să facă schimbări. Ce trebuie de făcut și unde trebuie de început, domnul Gârbu? Eu impresie că Admitem că voință politică este. Nu știu de unde ea apare, dar peste noapte apare. Bine, deci oamenii se trezesc și înțeleg că trebuie de făcut ceva. Dacă există voință politică, atunci va fi și soluționare, vor fi anumiți pași în direcția soluționării problemei cu cele trei bănci comerciale. Deci aici am impresia că e cea mai gravă situație ca imagine. Fiindcă Moldova, imediat ce soluționează problema în corupție, deci arată anumite voințe deschidere, atunci primește suport extern. Și atunci trebuie de lichidat. Nu doar lichidarea băncilor, dar și restituit miliarde. Deci efectiv trebuie real să fie trași la
răspundere cei care au făcut această gaură enormă în toată economia și în societatea moldovenească. Dacă nu se face claritate aici, atunci nu avem nicio șansă. Pentru aceasta avem nevoie de justiție și de instituțiile de drept independente. Deci, iarăși, nu dacă depinde de economie. facem claritate în domeniul respectiv, noi revenim la anul 2009. În anul 2009, atunci când am fost loviți de criză financiară internațională. Și atunci deja vine Fondul Monetar, vine Uniunea Europeană și ne dau bani, acoperă deficitul în buget și atunci ne acoperă lipsa de mijloace financiare în rezervele valutare și atunci cât de devine de rău ieșim din situația respectivă, o perioadă mai lungă de timp, 3-4 ani. Până nu cedăm schema cu furtul miliardului, nu avem nicio șansă. Aici depinde și de poziția care va fi luată de donatori. Îmi dau seama că toți donatorii un pic ne șantajează pe noi, ce contează foarte mult și poziția care va fi promovată de Uniunea Europeană, Banca Mondială un pic, bine, înțeleg cuvântul șantajează. Bine, înțeleg. Ei mi se pare că țin cu noi mai mult, cu poporul nostru mai mult decât totuși donatorii au pus piciorul în prag. Și asta e foarte bine. Dar totuși, dacă o să-l țină foarte mult, fiindcă ce se întâmplă pozitiv în Republica Moldova, se întâmplă fiindcă donatorii ceva insistă. Totuși, donatorii sunt legați de cele proiecte care le-au lansat mai devreme. Uniunea Europeană este legată de parteneriatul estic și vrea așa sau altfel să ne ajute. Noi atât de mult vorbim despre donatori. Dar Republica Moldova are resurse interne de a ajunge în situația în care nu vom avea nevoie de donatori, de granturi, așa, bani care vin ca ajutoare. Bine, vă dăm vouă, pentru că sunteți ca și cei din Africa. Să fim o economie atât de normală în care investitorii vor veni pentru că aici e bine. Pentru că aici se face profit. Pe plan mondial, noi numărăm pe deci de câte state sunt care nu depind de donatori. De fapt, în realitate sunt foarte puține. În foarte multe state deci, oricum, întotdeauna vom avea nevoie de donatori. Bine, haideți să presupunem. Noi depinde ce idei politice o să venim, ce idei geniale în economie o să venim. Dar noi suntem foarte departe de această realitate. Chiar și integrarea europeană nu este văzută într-un fel ca posibilitate de a primi bani ieftini. Noi putem să venim, noi în general putem să facem această sărituri din lumea a treia în lumea întâia, da? De exemplu, mă amintesc cum vorbea Saakashvili despre iarăși abordarea din Odessa și el tot vorbea că noi nu putem pur și simplu pe un trend obișnuit să ne dezvoltăm, că altfel o să ne ia vreo 50 de ani ca să revenim la situație din 2-3 ani în urmă. Noi trebuie să sărim. Deci Moldova tot trebuie să cu salturi, dar salturile se fac foarte greu și fără suport extern în principiu nu prea se fac și trebuie să fie deschidere politică din partea cuiva. Deci, cum noi putem face această săritură? Cum putem? Din țara a treia în țara din prima categorie, domnule Bragheș? Bine, eu nu cred că aici nicio emisiune pentru asta nu va fi de ajuns ca să discutăm toate lucrurile astea, ca să căutăm soluțiile respective sau să propunem soluțiile respective, fiindcă sunt foarte... Eu nici nu aș vrea cum să le număr, 100.000 de lucruri care trebuie... Există variante, dictatură, Lee Kuan Yew face lucruri. Haideți să... Așa, Lee Kuan Yew este o situație într-o țară specifică cu tradițiile specifice și așa mai departe, unde acest lucru s-a întâmplat și s-a produs. Teoretic s-ar putea să întâmple și în Republica Moldova asemenea situații, numai că pentru asta trebuie să ai o echipă de oameni care împreună cu prim-ministru, așa cum era în Singapore, deci au mers conștient la niște acțiuni și au îndeplinit acele promisiuni care le-au dat în fața alegătorilor și în fața comunității internaționale. Au avut și ei, dacă citim memoriile persoanelor respective, au avut și ei discuții foarte dure, foarte grele și cu organismele financiare internaționale și cu puterile mari, dar până la urmă i-au convins pe toți și au mers și au ajuns la ce au ajuns. Dacă să ne întoarcem, să revenim la noi acasă, eu cred că au fost numite deja câteva probleme fără de care nu se va produce nimic în Republica Moldova: corupția, justiția, deci populismul politic care este important, divizarea societății est-vest sau stânga-dreapta, deci iarăși o problemă destul de principială pentru Republica Moldova, fără rezolvarea care iarăși nu o să putem să asigurăm niște condiții normale de supraviețuire, de transformare a Republicii Moldova. Eu cred că noi trebuie să vorbim și despre restructurarea economiei sau componenței economiei Republicii Moldova trebuie regândită. Noi, cu părere de rău, ce facem în ultimii ani de zile, continuăm să facem, de fapt, aproape 25 de ani de zile, noi încercăm să cârpim economia Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești. Și încercăm să insistăm că și în condițiile actuale ale secolului 21, cu globalizarea și toate celelalte lucruri, noi putem economia Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești să o promovăm în piața internațională, ceea ce este, în opinia mea, absolut greșit. Mai ales în contextul integrării europene, în contextul apropierii, dacă nu integrării europene. Deci sunt niște lucruri absolut necesare de examinat, poate chiar destul de dureroase, dar fără de care noi nu vom face un salt. Și cred că este o problemă tot destul de importantă care
la moment nu se discută în opinia mea în Republica Moldova, de fapt ceea ce o numesc în unele țări idee națională. Noi trebuie să unim oamenii, societatea în jurul unei idei, unui lucru, unei acțiuni, unui, eu nu știu, mișcări care ar trage de la sine toate celelalte lucruri încet unul după altul spre o situație mai bună. Iată cam câteva lucruri care ar trebui făcute. Deci, dar, repet încă o dată, asta dacă vreți, iar într-un fel de populism și din partea mea în cazul dat. Fiindcă pentru a propune niște soluții trebuie o analiză profundă economică, trebuie discuții de zile, luni, poate chiar întregi pentru a evidenția sau a găsi acele soluții care sunt De ce și cele ne mai adunăm și eficiente. discutăm? Pentru că nu poate economia fi regândită dacă acest lucru nu va fi dezbătut public. De ce și discutăm? Mie mi-a plăcut ideea dumneavoastră că trebuie regândită economia în serie. Eu mă duc aminte că în 2010 cineva a încercat să regândească toată țara, Rethink Moldova, dar nu prea ne-a reușit mult de acolo. Dar dacă e să vorbim serios despre regândirea economiei Republicii Moldova, domnule Moravski, ce putem schimba? Noi, în genere, suntem capabili să schimbăm ceva? Sau noi așa vom continua, scădem, să fim în liberă cădere? Și dacă ne va ajuta un donator, bine. Eu sunt fără așa pesimism și panică, pe de altă parte, atitudinea mea fiecare dată era mai mult, poate, filosofică în situația chiar critică, dar eu privesc pe procesele, da, noi trăim înăuntru proceselor și asta e foarte interesant când monitorizez în afară, dar înăuntru, desigur, tot trăim aici, dar pe de altă parte, noi suntem martori și participanți la procesul de creare statului. O să fie în viitor nimeni nu știe ce o să întâmple peste 50, peste 100, chiar peste 20 de ani. Dar procesul merge acum, fără tradiții istorice și așa mai departe. Rădăcinile multe trebuie să căutăm încă în secolele trecute, citiți Cantemir despre nravurile moldovenilor, caracter psihologic și așa mai departe, care nu poate fi ignorat. Acum, în situația dată, eu consider că foarte mult depinde de la partenerii noștri, de la donatorii care cu toate relațiile foarte bine și lucrez cu ei mai mult de 20 de ani de zile, dar așa că ei în fiecare dată închideau ochii la multe lucruri care au fost făcute și multe procesele care acum sunt criticate pe ei și ei pun condițiile, a apărut nu azi. A apărut câteva ani în urmă și ei erau martori. Și ei închideau ochii pentru că era alții, asta e noștri și așa. Acum ei tot înțeleg că nu se poate. Acum noi vorbim despre, da, voință politică din punct de vedere legal, pentru mine este ca foarte repede, cu orice preț, eu chiar spun, trebuie să fie format guvernul funcțional și guvernul trebuie să are voință politică și revizuiască prerogativele guvernului. El trebuie să fie mai operativ, mai independent în primirea decizii, pentru că în orice caz, cu Parlamentul, cu așa structură politică, cu așa relație... Dar aceasta ar însemna, domnul Moravski, ca centrele puterii să se mute de pe Cantemir și București în incinta guvernului. Nu e și altă problemă, da, asta este real sau nu? Că trebuie să fie creată contrabalanță, că aceeași procuratură trebuie să fie reformată, că trebuie să fie mai independentă și trebuie să fie monitorizată permanent. Deci toată puterea în orice țară este, sau aveți dictatură, sau aveți democrație construită fiecare dată pe sistemul contrabalanței. Nimeni nu are putere absolută. Pe de altă parte, el are posibilitatea a primi decizii. Care e problema acum la noi s-a format? Cu toată stimă față de Gaburici, eu nu știu pe el, dar el arătau ca băiat pregătit și așa mai departe. Dar problema constă în faptul că persoanele care real primesc decizii, ei stă afară, ei nu duc responsabilitatea directă. Moral, de cel puțin. Da, persoana care în fața poporului, care duce responsabilitatea concretă, nu primește deciziile. Nu poate primi. Nu poate primi decizie. Dar, domnul Moravski, da, dar dumneavoastră spuneți că ori dictatură, ori democrație. Dar la noi, bineînțeles, nu suntem o dictatură, dar nici democrație nu suntem. Noi suntem plutocrație adevărată. Nu, noi avem ceva mixt. La noi acum cei bogați, oligarhi, decid lucrurile în țară. Ei decid. Și nu premierul, fie Kiril Gaburici, fie Iurie Leamcă, nu ei, nu...
Natalia, eu nu sunt de acord. Asta e tot, Natalia, discutabil, pentru că dacă spunem așa, cei băgați în majoritatea țări primesc decizia. Și problema constă numai în felul că poate fi contestată. Sunt contrabalanță și ce fel de decizii și în ce mod este primesc decizii. Pentru că dacă decizia sunt primite în așa mod ca acceptate de societate... La noi, la ora actuală, există vreo contrabalanță pentru oligarhii care sunt la putere? Nu există. Asta și problema. Eu de ce și vorbesc despre plutocrație? Asta și eu vorbesc despre că la noi până acum nu este format stat care funcțional din punct de vedere asigurării primi decizii ca contrabalanță. Este contrabalanța care stopează posibilitatea să primească deciziile care sunt contra interesul majoritatea societății. Eu îmi dau foarte bine seama că există o grămadă de țări în care există companii care au bugete mai mari decât PIB-ul țării din care provin. Asta este evident. Dar aceste companii nu controlează și procuratura, și Centrul Național Anticorupție, și justiția. De la timp la timp apar informația că nu, România acum a devenit pe prim plan. Noi, practic, fiecare săptămână auzim, a fost arestat un ministru, a fost... Dar tot așa, și în Franța, și unii au vedeți Europa, și Europa. Dar eu spun așa că asta arată că în Europa, indiferent de poziție, a fost președinte, a fost prim-ministru, dacă a încălcat ceva și a fost luat pe mână, justiția începe lucru. Noi trăim în spațiul de la noi până la est altă situație, că toți oligarhii știu că nimeni nu ei pot face ce vor și nimeni nu se întâmplă. Asta e problema. Nu e problema că nu există corupție în Franța, în Marea Britanie, în Statele Unite. Problema e în altfel. Că aici noi chiar nu avem speranță că asta va fi stăpată, pentru că alte structuri nu lucrează. Dar cum speranța aceasta poate fi, nu știu, reînviată în societate, domnule Parlikov? Pentru că fără speranță n-ai cum. Da, eu tocmai spun că... Cum spune Oge Slaviov, ori aeroportul Chișinău și zbori unde vrei și nu te mai întorci, ori trebuie de făcut ceva. Era o glumă recent, tot după anunțarea cu Banca de Economie și rezultatele alegerilor și tot asta, zic că noutate bună. Bilete ieftine în Londra și nu știu unde, și în Madrid. Nu știu. Bun. Dincolo de glume, iarăși, legile economiei, ca și legile fizicii, funcționează. Noi acum ne convingem pe exemplul nostru. Nu există soluții magice pentru rezolvarea problemelor economice în cazul în care toate celelalte structuri din stat, exact cum s-a vorbit acum, nu funcționează. Noi putem să vorbim aici, nu știm să vorbim, despre asta se vorbește de mulți ani, de câți ani de zile se vorbește că noi suntem un stat captiv, așa. Bine, haideți să admitem că noi ne-am eliberat. Cum regândim economia? Deci, din momentul în care vine o altă echipă, statul se eliberează, vin oameni care au putere de decizie și voință politică. Cum regândim economia țării? Cum o schimbăm ca să devenim altfel? La noi încă paradigmele de gândire în Republica Moldova și în toți care gândesc despre economie se gândesc în parametri de agricultură, industrie, ce mai avem noi, servicii și după asta în condiții în care lumea am plecat din secolul 14, 15, 16 și ajung în 21. Așa. Prima revoluție industrială a fost în 1640 în Marea Britanie, asta e secolul 17. Noi acum suntem în secolul 21. Acum, paradigma economică de până acum era una foarte simplă. Noi exportăm un singur lucru, oameni. Noi exportăm oameni care după asta trimit bani acasă și cât rudele lor care stau acasă mai stau aici și nu pleacă după cei care au plecat peste hotare, asta creează consum și consumul ăsta ne formează PIB-ul. Asta e modelul economic despre care deja... Realitate în paradigmă, dar realitate economică. Asta e realitatea din care noi trăim deja eu cred că din anii 90, așa? Bine, dar mulți se stabilesc acolo,
Corect. Cu fiecare an noi avem tot mai mulți pensionari și tot mai... Corect. Da. În primul rând, Tot asta mai e mulți pensionari, tot mai puțini oameni care le... exact ca și orice resurs, resursul uman e resurs finit. Și noi am exportat o bună parte din resursul nostru uman capabil de a produce de a genera valoare adăugată. Cei care au rămas sunt mult mai puțini. Deci noi au plecat peste hotare cu lucru, nu au plecat copiii și pensionari. Au plecat cei în vârsta aptă de muncă, au plecat cei care trebuie să formeze economia aici. Acum, haideți, dacă tot am menționat de Lee Kuan Yew și foarte simplu s-a început. Eu început să curteze investitorii. În primul rând, eu încercat să înțeleagă unde e locul lor a țării, a Singapore, și în cazul nostru, eu n-am văzut încă cineva să discute la modul serios pe o platformă politică care e locul Republicii Moldova în diviziunea internațională a muncii și în economia mondială. Ce avem noi? Da, sau măcar europeană. Ce avem noi de oferit? Care sunt avantajele noastre competitive? Eu deja de 10 de ori vorbesc despre faptul că Republica Moldova, spre exemplu, unul din farmecile noastre. Noi suntem societate polilingvă din creație. Suntem. Până acum suntem. Era mai greu. Până acum suntem. Asta este un avantaj competitiv pe care lumea nu-l conștientizează deloc. Încearcă să lupte cu el. Da, exact. O parte încearcă să lupte cu tot ce este românesc, altă parte încearcă să lupte cu tot ce este rusesc. Deci, în loc să valorifice... Reșind din idee că dacă ne vom curăța de una sau alta, brusc vom începe să trăim în paradis. În loc să valorifice acest resurs, hai să luptăm cu resursul sau să-l exportăm în cel mai bun caz, așa. Și tot așa. Adică, eu pur și simplu vreau să aduc câteva exemple despre faptul că paradigma de dezvoltare economică în general acum nu este, eu nu văd discuții despre paradigmă, în general nu văd discuții despre paradigmă. Haideți să discutăm acum. Care este locul nostru și ar putea fi locul nostru în economia mondială sau cel puțin europeană? Mi se pare totuși eronată această poziție, această opinie, fiindcă locul nostru care îl merităm. Nu, locul nostru care vrem... Care vrem. De ce înseamnă poate fi? Japonia e cel care loc are în economia mondială. Japonia și-au ocupat locul care au vrut. Japonezii cu îngăbățânare au ridicat Toyota timp de 40 de ani și acum sunt lideri mondiali. Toyota e primul care guvernul 40 de ani a investit. Avem ceva să le oferim? Haideți să clătim. De ce noi să zicem, bine, care e locul nostru? Noi am fost în Uniunea Sovietică, grădina zarzavatului Uniunii Sovietice, acum haideți să fim grădina zarzavatului Uniunii Europene. Eu nu vreau să fiu fermier. Mie nu-mi place această oportunitate. Ce înseamnă locul nostru? Noi locul nostru care vrem, acel îl ocupăm. Noi vrem, noi ambiții avem. Pentru aceasta trebuie să avem o strategie. Pentru aceasta trebuie să avem o strategie pentru cel puțin 20 de ani. Începem o anumită abordare. Eu vreau să un scurt comentariu. Mi-a s-a întrebat deci care sunt soluțiile pentru dezvoltarea Republicii Moldova și mai departe. Adică ce poate să facă Moldova ca să treacă în state din grupul întâi. Răspunsul la această întrebare e de premiul Nobel. Nimeni la întrebarea aceasta nu o să vă răspundă. În principiu, economia e teribil de sofisticată și în plus statele dezvoltate nu au niciun interes să lase un alt membru să vină în rândul lor. Economiile sunt foarte sofisticate. Noi credem, noi sperăm la credite și granturi, noi sperăm la investiții directe străine. Ele tot timpul sunt constructive, ele tot timpul ne aduc nouă valoare adăugată. Uneori ne asigură bunăstarea lor, bogaților. Noi să nu uităm că în Uniunea Europeană cel mai mult a crescut statele care au finanțat extinderea Uniunii Europene. N-au crescut statele de la periferie, au crescut și ele, dar cel mai mult în termeni nominali au crescut statele care au stat în centrul Uniunii Europene. Deci nu fim chiar atât de naivi. Statele dezvoltate n-au niciun interes să ajute statele sărace. Deci noi, dacă vrem să creștem, noi trebuie să luptăm cu toată lumea, inclusiv și cu donatorii și cu toți de la care sperăm investiții. Dacă e să ne aducem aminte de țările care au reușit multe având acorduri cu femei, nu prea mă aduc aminte de foarte multe țări. Nu este niciun stat care să fie reușit urmare politicilor femei, nici măcar unul. Nu este niciun stat să fie reușit să treacă din lumea a treia, lumea întâi, urmare proiectelor Băncii Mondiale. Nu este nici măcar unul. O secundă, dar ca să nu fii dependent de politicile FMI și a Băncii Mondiale, trebuie să termini cu populismul, trebuie să ai nu deficit, dar să începi a vorbi de proficit, trebuie să creezi centre de dezvoltare interne și nu spui că noi să acoperim, să avem deficit bugetar și să acoperim din resurse externe care este impun în condiții. Când noi vorbim ce fel de care e locul, eu uităm bine, timpul sovietic. Economia Republicii Moldova, în multe cazuri, noi putem spune că a fost creată artificial.
Pentru că sectorul agricol, asta e baza naturală. Dar dacă sectorul industrial, asta e datorită politicii Uniunii Sovietice, care deplasau întreprinderea aici, legate cu complexul militar-industrial și așa mai departe, și numai că trebuie să fie dezvoltate republicii și a doilea pentru că am avut brață de muncă multă. Și a fost puse asta de la priborostроение și care trebuia multe lucruri. Dar fără asta, fără politica centrală, Moldova în timpul sovietic niciodată, pentru că n-a avut resurse. Acum altă situație. Practic, industria distrusă, agricultura pe jos, noi practic începem de la zero. Dacă vorbim despre locul nostru. Da, avem tradițiile, avem resurse. În ce direcție să ne pornim? Dar de la zero? eu privesc pe asta. Dacă noi vom crea condițiile normale, deci din punct de vedere legal, economie transparentă, clară, din punct de vedere juridic, vor fi create condițiile și așa mai departe și începe mișcarea. Capital care eu nu pot spune că Moldova va fi lider în producerea tomatelor sau producerea discuri pentru video. Eu nu știu. Dacă vor fi create condiții, începe. Și când monitorizezi, începeți. Știți că mergeți după mișcarea economiei. Eu vreau să spun o propoziție care de fapt este ceea ce spune acum domnul Muravski. Noi trebuie să ne orientăm la ceea ce aduce venit și mai mult nimic. Iar este unica soluție pentru redresarea economiei, pentru revigorarea economiei, pentru stabilirea unei economii moderne, competitive, care ar da proficit bugetar și multe alte lucruri despre care vorbim noi. Deci acesta este cel mai important lucru. Spuneți-mi, vă rog, ce s-a întâmplat în ultimii 25 de ani în acest domeniu? Nu pe mea nimic, sau aproape. Problema este că toate statele lumii vor să ocupe sectoarele care aduc valoare adăugată înaltă. Și noi nu trebuie cu toate statele lumii să găsim, să fim mai buni decât Germania, decât nemții, să fim mai buni decât italieni, să fim mai buni decât francezii. Haideți să încercăm ei ce rezerve au. În ce moldovenii pot fi mai buni decât Germania, italienii sau francezii? Discutăm după o scurtă pauză de publicitate. Am revenit în studio, discutăm în ce moldovenii pot fi mai buni decât italieni, francezi, germani. Nu asta ați lansat acest subiect, domnule Gârbu. Cred că Moldova poate speculeze faptul că statele dezvoltate cheltuiesc foarte mult pe politica deci internațională, politica externă, sunt probleme globale pe care statele respective încearcă să le soluționeze și cheltuiesc sume enorme. Deci pe bugetele militare sunt mari, dar și politica externă a statelor respective este foarte mare. Noi nu avem necesarul să facem așa ceva și noi putem să tăiem foarte mult la acest capitol, dar pe interior nu trebuie să fim mai buni ca ei. Un răspuns foarte simplu este următorul. Ambasadorul SUA din Estonia, când a revenit în Statele Unite ale Americii, a revenit acasă, a zis că a avut impresia că a revenit în epoca de piatră. Deci tot ce țin de tehnologii informaționale în SUA este atât de slab dezvoltat în comparație cu Estonia, încât el a rămas șocat. Deci cât de primitiv sunt ei în comparație cu Estonia. Estonia a reușit în domeniul informatizării. Ei nu aveau alte ieșiri și noi tot alte ieșiri nu avem. Noi nu trebuie să informatizăm foarte mult, nu trebuie să ne liberalizăm foarte mult pe interior și la noi poate ar trebui foarte important în Constituție scris ponderea maximă a cheltuielilor guvernamentale în PIB. Să fie 20%. Să tăiem masiv din cheltuieli guvernamentale. Guvernul preia foarte multe resurse și nu face nimic cu aceste resurse. În general, aparatul statului la noi nu este prea grioi. Noi nu avem prea mulți miniștri, prea mulți angajați la ministere, la agenții. Nu contează noi câți avem, noi alte locuri de muncă nu avem. Contează cu ce ei se ocupă. Eu n-am văzut, adică nu e chestia că se cheltuie mult pe ei, e problema că eficiența lucrurilor lor, eu asta prima dată am înțeles-o. Nu, dar știți, acolo unde este factorul uman, acolo și apare probabilitatea corupției, pentru că, știi, la aparat nu poți da mită, la aparat poți să plătești oficial o taxă, ceea ce este absolut normal. Dar când apare un om într-un ghișeu, acolo spravăcică costă atât, certificat costă atât, înțelegeți? Poate dacă ar fi micșorat acest aparat, ar fi mai ușor de întotdeauna vorbeam în felul următor. În primul rând, Republica Moldova are problema de ce lumea pleacă de aici. Nu sunt locuri de muncă. Orice angajare în câmpul muncii, orice angajare în câmpul e salutabilă. Sunt oameni care depinde de ce fac oamenii respectivi. Oamenii pleacă, fiindcă oamenii pleacă, nu au locuri de muncă, dar de ce? Fiindcă nu sunt bani în circulație. Guvernul cu căpățânare nu vrea să pună bani în circulație. Ideea e foarte simplă. Noi avem cerere. Noi consumăm foarte puțin. Uitați la cât consumăm noi alimente per capita. Cât mult investim noi în investimentați. Cât de des schimbă în Occident telefoane mobile, cum schimbăm noi. Deci toate cheltuielile noastre per capita sunt foarte mici. Deci noi avem necesități de a consuma. La noi sunt foarte multe persoane
care vor să lucreze. Uitați, este cerere, este ofertă. Ce lipsește? Banul lipsește. Nimeni nu pune în circulație bani. Statul trebuia de mult să creeze o bancă de dezvoltare. Deci vorbim despre ideile de dezvoltare, un instrument foarte important este sistem financiar majoritar de stat. Bine, nu un stat care face... Bine, statul... Nu bem. Bine, dar noi avem dar bănci. totuși- Dar noi avem bănci care spun că alocăm credite pentru mici afaceri. Dar Vii la bancă, condițiile? da, dar condițiile sunt Păi nebune. asta e problema. Dacă inclusiv fermierii mari nu sunt capabili să Fiindcă ia asta e uneori logica credite. comercială, dar Nu mai trebuie să fie o vorbim de mici. logică de stat în ridicarea economiei. Deci statul trebuie să vină cu o bancă de dezvoltare care să ofere, chiar să ofere credit cu dobândă negativă. Nu asta contează. Statul nu trebuie să facă business. Statul trebuie să determine creșterea economiei. Și noi trebuie să înțelegem, fără investiții masive și fără pierderi cu credite neperformante, e ok. Fiindcă n-ai cum să ridici toată economia aceasta, n-ai cum să faci față competiției externe. Dar cu abordare aici constructivă. este un element care statul trebuie, din punctul meu de vedere, mai mult. Noi, practic, am pierdut sistemul de educație. Eu nu vorbesc despre școli. Sistemul de educație profesională și așa mai. Eu înțeleg, eu nu pot susține poate politic, dar eu înțeleg băncile. Ei, în orice caz, în situația dată, profit au. Da. Ei n-au problemă cu lichidități, dar în multe cazuri ei n-au clienți destul care au capacitățile. Competitiv. Eu 20 ani de zile lucrez în diferite proiecte după guvern și așa mai departe și pentru ajutorul business-ului mic. Și la noi psihologic, dați-mi bani și eu rezolv problema. Și când începeți să lucrați, vedeți că ei n-au capacitatea a rezolva problema care dă eficiență. Da, sunt fermieri, sunt întreprinzători mici care fac business normal și pentru ei asta e problema, ei sunt presați de sistemul financiar, dar asta e, știți că poate 5%. Dar majoritatea nu Și au. aceasta Ei este, trebuie să fie și aceasta este pregătiți. problema educației? Natalia, Da. inclusiv educație. Inclusiv Da. educație. De aceea eu și revin la una din chestiunile... Când vorbim Imediat educație, nu nu numai școli și universități, asta e sistema. Sistema de proftehoceliște, asta e sistema de educație, ridicarea calificației, perecvalificație și așa mai departe. Asta e sistema. La noi vorbim educație, avem în vedere licei și universitate. Asta e numai o particică de sisteme. 20 de ani în urmă, sau aproape 20 de ani în urmă, existau proiectele Băncii Mondiale, care, domnul Efros, cum se numea, că nu mai țin de acum? Aria, da. Care, de fapt, se ocupa cu lucrurile astea. Unde e Aria aceea? E acum e mai necesară, poate că acum 20 de ani în urmă. Deci, eu cred că una din soluțiile care există, atragerea masivă a investițiilor străine, fiindcă vin nu doar bani, vin cunoștințe, vine experiență, vine calificare, vin piețe de desfacere, iar de ce nu vin investiții străine, eu nu vreau acum să intru, fiindcă noi cunoaștem toți foarte bine. Deci una din soluții, nu numai sistemul bancar, eu sunt de acord ce spun domnul Greu, dar totuși este o problemă și a celor capacități interne de a asimila aceste investiții, inclusiv locale. Problema cu investiții străine este că, într-adevăr, ei ne aduc experiență și cunoștințe. Noi avem nevoie foarte mult de chestiunea aceasta. Dar odată ce investitorii au venit în Republica Moldova și au ocupat toate domeniile profitabile, noi cum facem să fim și noi? Deci să dominăm și noi în domenii, să fim și noi manageri de top. Deci drumul de a ajunge de la... Bine, noi o să am anumite experiențe și ce? Toată piața e ocupată de investitori străini. Dar noi ce facem? Noi nu avem nevoie să devenim noi manageri, nu vrem noi să fim acționari. Haideți să ne gândim la noi. Deci atunci când noi vorbim de investitori străini, să avem și această dimensiune. De exemplu, investitorii străini în China n-au dreptul să aibă mai mult de 50% în capital. Sunt anumite reglementări. Să fie minoritari. Deci investitorul local va prea... să fie ca în China, atunci la noi... Înțeleg, dar trebuie să fim foarte nuanțați în chestiunea aceasta. Investitorii străini o să vină, dar o să preia toată economia. Bine, noi să fim deștepți, dar o să fim săraci. Și din sărăcie nu te ridici în sus. Și în plus să nu uităm faptul că Uniunea Europeană nu e totul chiar atât de lin și hai să ne punem o întrebare. De ce, de exemplu, Apple sau Google sau Yahoo sau Facebook n-au apărut în Uniunea Europeană? Căci avantajele mai mari. De ce au apărut în SUA? Deci totuși nu este chiar atât de dinamizată Uniunea Europeană și modelul de dezvoltare european este unul extensiv, nu intensiv. Ei pur și simplu lărgesc pe agenți economici existenți, nu creează alți agenți economici în domenii noi. Nu sunt chiar atât de buni europeni în a dezvolta anumite nișe noi. Americanii sunt mai buni. Și atunci noi, odată fiind ocupați, să zic așa, deci piața fiind ocupată de altcineva, noi unde să ne dezvoltăm? Noi ce o să facem? O să fim du-te încolo, vin încoace niște salahori? Deci trebuie să-mi punem și asta întrebare. Eu vă dau un exemplu. Vitali știe din sectorul energetic. Noi avem fondul de eficiență energetică. Donatorii au dat bani. Câteva 10 milioane pentru finanțarea proiectului în domeniul dat.
A parvenit multe propuneri de proiecte, fondurile, începem finanțarea. Când donatorii care au dat bani, s-a început analiza proiectul, i-a spus niciun ban, până nu vor fi proiectele normale, calitative, care pot fi implementate. Deci noi nu suntem capabili să propunem un proiect bun care merită să fie susținut? Nu întotdeauna. Nu întotdeauna. Da. Noi avem multe posibilități să participă la concurs pentru finanțare din programele finanțarea transfrontalieră. Câte proiecte aveți? Cât? Pe 10 putem calcula. Da. Dar sunt mulți bani care vin indirect de la fondurile europene. Noi nu avem acces la fondurile structurale Uniunii, dar avem acces la fondurile cross-border cooperation și alte. Și în multe cazuri sunt bani. Problema, la momentul, cu tot că noi am discutat problema financiară legată cu susținerea bugetară, dar dacă vorbim în general despre suportul financiar al Republicii Moldova, ca paradoxal, problema pentru Republicea Moldova acum nu lipsa de bani, dar lipsa capacității să absorbi toate propunerile și să pune pe masă pentru donatori și aceasta a fost problema cu care pot fi se lovea acceptate. și România se lovea cu această problemă. România absorpția este, dar acolo altă situație. Bine, dar atunci când în paralel se duce luptă cu corupție și se eliberează economia de această gangrenă, probabil capacitatea de absorbție crește. Ceea ce arată și exemplul României. Eu cer scuze, noi l-am întrerupt pe domnul Bragheș încă. Nu, dar eu am vrut să revin la problema asta. Domnul Muravski a atins chestiunea respectivă și eu cred că noi trebuie să revenim la ea obligatoriu, fiindcă noi putem să avem miliarde în Republica Moldova, dacă nu o să aibă cine să lucreze în Republica Moldova, nu o să avem muncitori calificați, eu vă rog să atragem atenție, muncitori calificați nu o să avem oameni care pot presta servicii calificate, nu degeaba vorbim, nu se va produce nimic. Deci e problema educației. Haideți să revenim iarăși la Japonia, da? Cu ce a început Japonia după cel de-al doilea război mondial? Cu educația. Irlanda, același lucru. Finlanda, deci, multe state. prima problemă care trebuie rezolvată... Toate țările scandinave, de fapt, punctul lor forță este educația. Ei fac revoluție după revoluție în educație. Noi ar trebui măcar un pic să ne uităm în direcția lor. Și la care trebuie să pornim și la care trebuie resurse bugetare enorme este problema educației. Dar, domnul Bragheș, pentru aceasta la putere trebuie să vină nu populiști, pentru că dacă începi să schimbi educația, ceea ce încearcă Maia Sandu să facă, rezultatele... Săraci copii, sunt așa mai departe. Deci, rezultatele se vor vedea peste 10-20 de ani. Apropo, știți că eu... Noi nu vrem să spunem că 10-20 e mult. Natalia, un secund, asta e o problemă principală. Rezultatele se vor vedea peste 20 și peste 30 de ani de să vadă. Eu vorbesc despre populiști care vin la putere. Eu vorbesc de altceva. Vorbesc de ce că trebuie odată și odată să apreciem. Uite, că asta e baza, de aici pornim cu 1, 2, 3, 10 direcții. Educația e una din la zero, cum se cheamă, la fundamentul acestei activități trebuie să stea. Vrem noi să nu vrem, trebuie să o pornim. Noi să o pornim astăzi, o să avem rezultat peste 10 ani de zile în cel mai bun caz. Dar 10 ani de zile trebuie să trăim, dar dacă nu o să o pornim astăzi, nici peste 10 nu o să avem, nici peste 20 nu o să avem. Apropo de ceea ce a făcut Maia Sandu cu BAC, mi-au povestit oamenii care au stat la o discuție cu un decan de la Universitatea de Stat din Republica Moldova și decanul spunea: acum am avut deja 2 promoții care au trecut prin BAC mai riguros, cu camere, unde nu se putea de copiat. Decanul unei facultăți de la USM a spus: eu pentru prima dată, în ultimii, nici nu mai țin minte câți ani, am plăcere să vin la facultate, pentru că eu am cu cine discuta. Copiii ăștia pot discuta. Deci ei au ajuns la o facultate mai complicată, eu am ce discuta cu ei. Deci diferența se vede, diferența s-a văzut brusc. Deci cei care au copiat, n-au trecut, au picat, n-au reușit să aplice la facultate. Eu am plasat pe Facebook articole cum BAC la Franța, cum examene în Marea Britanie, în Israel. Deci, vă dați seama că din acești copii care au ajuns la facultate X sau Y, după BAC adevărat, noi putem să avem mai multă speranță că peste 10 ani ei vor fi profesioniști capabili, dar... Eu pot să vorbesc... Mai multe speranțe. Mai multe speranțe, da. V-ați gândit la universitățile noastre, vorbesc cu proiectul la Universitatea Tehnică și mi arată lucrarea unui student în parte la 0, anul 2. Și cât îi se primește? Nu, eu, de exemplu, țin minte că pentru asta... Dar asta când acum?
Acum, vreo câteva ani în urmă, da. Nu acum. Dar eu mă refer acum la cele două. Eu mă refer la cele două promoții care au trecut prin Bacău. Noi asta în parc între a 4-a, 5-a știam deja că la 0 nu se poate împărți, dar el anul 2 la universitate. Eu 3 ani în urmă am fost invitat ca președintele Comisiei pentru susținerea diplomei la un institut în universitate în Moldova, nu vreau să numesc. Peste asta eu am spus, nici unul eu nu să angajez la lucru. Nici unul, pentru că așa nivel. Nu, de aceea, dacă să revenim iarăși, sunt foarte multe domenii asupra cărora trebuie să lucrăm și să pornim de la fundament, de la talpă și de aceea nici într-un cadru, nici în cadrul unui semin, am vorbit aici, este vorba de dacă doriți o lucrare științifică care trebuie să fie, eu știu, poate pornită de către Academie de Știință, poate trebuie să fie pornită de către un institut specializat în Republica Moldova, format care se ocupe cu lucrurile astea, dar iarăși porniți la dorința de a face acest lucru. Deci trebuie să fie deciziile politice respective aprobate de Parlament, președinte, eu știu cum. Și mai este o întrebare foarte importantă în Republica Moldova, în opinia mea. Eu nu odată am fost criticat că, uite, Braghiș nu vine cu idei, Braghiș implementează ceea ce a făcut domnul Sturza. Continuitatea. Noi, fiecare guvern, fiecare parlament, fiecare președinte vine cu paradigmă nouă. Vine cu idei noi, cu propuneri noi. Mai mult că spune, de la prima zi spune ce ai făcut, asta e prostie. Tăiem, anulăm, renunțăm. Разрушим все до основания, a затем. Iată, asta e o problemă destul de principială. Deci, cât de mult n-am lucrat noi, dacă o să lucrăm și mai departe în același fel, că tot ce s-a făcut până la mine e o prostie, tot ce vine numai o să fie bun și nou, deci, respectiv, noi, iarăși, aceste chestiuni, chiar dacă o să avem noi un concept, o politică, nu știu cum să-l numesc documentul ăsta, și el o să fie așa jucat fotbal cu el în fiecare 4 ani de zile sau și mai des, atunci nu se va întâmpla nimic în Republica Moldova iarăși. Țările care au ajuns la nivelul de dezvoltare, acele de care ne mândrim, sau se mândresc ei, da, același Singapore sau aceeași China, da, și China, și Japonia, și Irlanda, nu s-a întâmplat în 5 ani de zile. Nici în 10 ani de zile nu s-a întâmplat. Este vorba de o perioadă de 30-40 de ani de zile. 20 este de ani vorba... în cazul Coreei de Sud. Ce a spus? 20 de ani în cazul Coreei de Sud. Slavă Domnului! Cu 2 dictatori. Deci, este vorba despre... Doi. Astăzi, nu odată am vorbit că economia are regulile sale. Una din regulile economiei este că efectele economice nu se simt peste o zi sau două. Ele câteodată pot fi resimțite peste 10 ani de zile, peste 20 de ani de zile, și negative și pozitive. De aceea, economia cu adevărat are legitățile sale și noi trebuie să le respectăm, noi trebuie să le aplicăm în activitatea de fiecare zi a Guvernului, a Parlamentului, a conducerii Republicii Moldova. Deci, noi, azi, parlamentarul a spus, am privit în emisiune, că economic au dreptate. Dar politic vom face ce trebuie. Normal, asta e opinia mea, asta e, știți, o chintesență la tot ce am făcut noi, din punct de vedere a conceptului noastre de dezvoltare, pe parcursul ultimilor 25 de ani. Deci noi, eu am vorbit de 100 de ori, eu nu mai cred în Republica Moldova că nu există capacitate din punct de vedere oameni competenți, nu știm problemele, nu găsim soluțiile, cel puțin deci exemplu sectorului energetic, m-am convins 100%. Noi știm toate problemele, noi cunoaștem toate soluțiile. Singura problemă reală că noi nu vrem. Noi nu vrem să schimbăm situația pentru că sunt beneficiari foarte reali ai status quo-ului actual, care sunt în centrele decizionale respective. Adcaturi se dau, toți stau bine, mersi. Și atunci, deci, sistemul funcționează. Când aud de faptul că și domnul Muravski aici parțial îi dau dreptate, dar uitați-vă, noi ajungem la absurd. Și noi spunem pe de o parte că noi nu avem în Moldova, nu are cine face proiecte, nu are cine dezvolta, nu are cine absorbi bani. Pe de altă parte, la noi toată lumea pleacă din țară să lucreze în altă parte, de atât că aici nu-s bani, nu-și poate realiza și nu-și poate face un loc de muncă. Și acolo se găsesc și devin... Și acolo lucrează bine, fac carieră. Da, și acolo ei se manifestă. Spunem că fac carieră, asta e pe degete. Sigur. Nu, e adevărat, 99% lucrează negru, majoritatea și acolo nu este ideal. Asta este tot. Dar este integrați în circuitul economic normal. Foarte bine. Și-au găsit un loc. Dar la noi nu și-au putut găsi. Și asta e, adică noi
Cum spunea cineva, știți, era bancul ăsta despre femeia are două probleme. Dulapul mic și n-am și îmbrăcat. Apoi fix așa și la noi. N-avem forță de muncă și pe de-o parte. Și n-avem Capacitate de absorbire. capacitate de Pentru că absorbție. acolo el colectează gunoi și primește 500, 700 Dar aici de atâta gunoi euro, nu-i. dar aici 500 de Da, aici va euro. colecta gunoi și va primi Acei care colectează 1500 cu de noi lei. sunt poate persoane foarte bine instruite, care din păcate nu s-au găsit în Republica Moldova, dar acolo nu mai trebuie, că acolo nu este, acolo sunt de pe loc care vor să facă carieră și să lucreze manager de top. Deci în moldoveni tot timpul reușesc, fiindcă sunt din alt mediu, altă cultură, dar asta înseamnă că noi nu avem capacitate. Noi aici în Republica Moldova, dacă avem deblocat sistemul administrativ, dacă noi avem un aparat administrativ performant, dar problema este aici e nodul problemelor. La noi în administrația publică nu se face o evaluare de performanță. Acolo, pur și simplu, la stat se stă. Oamenii stau și cu ani stau. De asta Pur și se simplu numește stau. stat, da? Da, de așa se numește stat. în Republica Spate Moldova. redenumit, de șezut. Da, și Mai degrabă, da, și Dar cam zătoare. asta se întâmplă în Republica Moldova. Nu există o evaluare în baza performanței în autoritățile publice. Și atunci toate proiectele acestea de cooperare transfrontaliere, de acolo încep în principiu. Într-adevăr, se răspândesc și la mediul privat, depinde de o anumită inițiativă. Dar dacă e blocaj acolo la nivelul autorităților locale sau centrale, care este rostul? Domnilor, dar eu cred că iată, tot ce discutați astăzi dumneavoastră aici în studio, Nu-i prima dată. oamenii de la guvernare, da, în primul rând, nu pentru prima dată discutăm acest lucru cu domnul Braghe și la alte televiziuni și cu domnul Muravski discutam aceleași lucruri. Eu sunt convinsă că cei care se află astăzi la guvernare știu toate acestea. Știu. Lucrurile sunt cunoscute. Problemele Dacă nu sunt cunosc, poți cunoscute. uite la emisiuni și să afli în Vă principiu. rog să-mi explicați care este problema. Lipsă de dorință, lipsă de ambiție de a intra în istorie, de a face o bombonică din această țară. Care este problema? Domnul Braghe, și ați fost la putere. Trebuie să știți. O să pară lucrurile să poate straniu și cineva chiar se poate și supăra, dar problema este în noi, în cetățenii Republicii Moldova, care votează așa cum votează. Niciun politician în Ilan linii Șor la mari, Orhei. niciun politician în linii mari în Republica Moldova nu a fost sancționat pentru promisiunile goale, populiste. Roșca. Vedeți O cum? secundă, La noi vă rog. sancționarea are loc doar pentru declarații goale, populiste și neîndeplinite în rezultatul aflării la guvernare. Iurie Roșca a Numiți-mi. fost taxat pentru altceva. El n-a Da, fost pentru asta. a trădat ideea națională. El n-a Deci, fost taxat pentru asta. De ce? Numiți-mi, vă rog. Eu vorbesc cei care au fost la guvernare. Deci, asta e problema numărul 1. Noi de aici trebuie să pornim. dar această Odată problemă și vine din cetățeanul educație. Republicii Domnule Moldova- Braghe, această problemă vine iarăși din educație. Bine, de unde Pentru că vine, eu repet, eu nu vreau acum să întâlnim, dacă o să ajungem la evul mediu, cred că foarte repede, dar problema este, a spus întrebarea cum. Iată, asta e problema numărul 1. Ca politicianul să-și îndeplinească promisiunile, el știe că data viitoare va fi taxat. Eu nu vreau acum să duc exemple, fiindcă pot să vă aduc în 25 de ani de zile, practic, majoritatea absolută au procedat în același fel. Și au continuat să fie Domnul la Braghiș. guvernare, au continuat să-și... Da, aveți perfectă dreptate, dar atunci când politicienii au la îndemână aproape toate resursele media, resursele administrative, financiare, de drept, pot oricând porni un dosar penal dacă tu începi să-i critici și încerci cumva să induci ideea că ei trebuie să Dar fie nu-i problema taxați. aici, Natalia. Poate să Da, Nu-i nu. problema aici, da. Ei Dar nu-i problema aici. Nu? Eu, ca cetățean în Republicii Moldova, simt că luna asta am primit salariu, sau salariul primit e mai puțin competitiv ca cel din luna trecută și așa mai departe. Nu trebuie televiziune, radio. Eu simt lucrurile astea pe pielea proprie. Eu simt că nu pot să ajung la centrul renal. Eu simt că nu am acces la justiție. Eu simt că nu am acces la medicină. Eu simt că nu fac ceea, nu primesc ceea. Eu simt că nu pot pleca încolo sau nu pot veni de acolo și așa mai departe. Ce mă deranjează mine? Televiziune, radio și multe alte lucruri. Pentru că la televizor, domnule Braghiș, lor Și li la se spune că televizor. există o problemă mult mai gravă, Maidan Dar nu, vă rog eu- sângeros, vă rog eu o secundă, tancuri, vă rog eu o secundă. NATO, ruși și așa mai departe. Nu, Și oamenilor li se spune despre asta 24 din Natalia, 24. Ei se sperie și se Dar nu gândesc, se mai Doamne, sperie. să nu fie numai război, îi votăm, dar să nu fie Nu război. se mai sperie nimeni, fiindcă omul până la urmă în Republica Moldova întotdeauna a trecut prin sine, nu prin vecin. Deci toate lucrurile care le treci, le treci prin capul său, nu prin capul vecinului. Asta e realitatea. Aici, într-adevăr, e o problemă legată de mentalitate care a moștenit-o din perioada sovietică și problema respectivă se depășește, ca și cum e scris în Biblie, timp de 40 de ani. Până generația respectivă nu pleacă, nimic nu o să schimbe. Fiindcă noi avem în sate persoane care gândesc dimineața pe răcoare, cine nu fură nu are. Și am moștenit această mentalitate din colhoz. Din păcate, oamenii nu vor să schimbe, nu vor să lucreze în economie de piață. Oamenii Citiți nu vor... Cantemir, citiți Fanariot, Turci, Nu, bine, noi ne-am format într-un anumit context, din păcate. În
40 de ani nu poate fi schimbată mentalitatea și filosofia poporului. Și de aceea toată Dar istoria... dacă poate fi schimbată în 40, deși în 25 n-am schimbat-o înapoi. Vă rog, Da. domnule Grbu. Pe de o parte e întrebare. societate, dar de altă parte noi într-adevăr am avut oameni mărunți la guvernare și punctul. Noi am avut oameni, bine, încerc să nu vreau să fac referințe, dar totuși nu am avut oameni ambițioși care au capacitatea să dispună și forțe politice foarte importante, zicem comuniștii. Iar ei au avut capacitate timp de 8 ani de zile să facă din țara această reforme Au avut esențiale. Au avut de tot, și resurse confortabilă de a financiare, face au avut tot ce și-au dorit și n-au făcut nimic. Deci noi într-adevăr nu avem oameni ambițioși. Aici e vorba de loterii. Noi n-am tras biletul norocos. Pur și simplu n-am găsit persoana respectivă. Aici nu ne putem să cătăm contexte, dar uneori se întâmplă persoane, pur și simplu un om de stat, care într-adevăr are și capacități, are și ambiții. Noi n-am dat de persoane respective, pur și simplu n-am dat. Unele națiuni au noroc, altele nu au. Eu cred că e vorba mai mult de loterie. Să ne așteptăm eroi sau totuși pe la noi vine problema, domnule Parlicov? Una din emisiunile precedente, eu ce am vorbit tot în studioul ăsta despre faptul că la politicienii noștri nu s-a dezvoltat cu ani, cu cultura, cu practica noastră democratică, reflexul de responsabilitate față de societate. Acum el începe câte o leacă să apare. Să vedem cu ce s-au termina acțiunile, inclusiv și a platformei, da, să vedem dacă asta va duce într-adevăr la o reînnoire a clasei politice, însă atâta timp cât în societate, și aici 100% are dreptate domnul Bragheș, nu va exista un reflex la nivelul clasei politice de responsabilitate în fața alegătorului. Deci avea Dolski un cântec extraordinar în limba rusă. Но покуда есть тетеря, на него найдется вор. Deci atâta timp cât noi vom vota în mod conștient, vorba lui Orwell, poporul care votează conștient la guvernare hoț, nu este jertvă, este complice. Atâta timp cât noi vom vota la guvernare cei care ne-au furat, știm precis că ne-au furat, atât am meritat. Și domnule Muravski, vă rog. Eu fiecare dată până pe de unde ei au apărut plece? Ieri el a fost lângă mine. Mâine el a devenit ministru sau membru Parlamentului. Și unii au rămas aceiași și așa mai, da, ce s-a schimbat. Și eu fiecare dată, de cum schimbarea? Și eu am primit, de exemplu, asta e tot mentalitate, istoria. Veniți în Franța, vedeți un hotel, 30 de numere și acolo cine lucrează? Soția, soțul și fiică și ficior. Și gata. Și ei 24 de ore, 30 zile, și tot lucrează acolo. La noi a deschis un lărioc, el deja este șeful mare, el trebuie să are un secretar, un portofel, să cumpere jeepul, pentru că el a devenit начальник mare, el deja șeful. Asta este? Este. Parțial este. Tot așa, el a devenit ministru sau viceministru. Deja om s-a schimbat. Eu tot am trecut și domnul Brag știe că când a devenit boss, într-o zi a apărut așa multe prieteni care eu niciodată n-am știut că există. Domnule Muravski, concluzia este că proști suntem și fuduli, din păcate. Pentru că mai aproape de șeful. Eu mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Neapărat vom mai reveni la ea în scopuri de educație. Măcar așa să educăm până nu va fi reformat în totalitate sistemul nostru educațional. Ne revedem mâine la emisiunea Interpol. Invitatul meu special de mâine este fostul prim-ministru Ion Sturza. Noapte bună!